Vă prezentăm echipa de oțel a fotbalului românesc. Când alții plâng pe la televizor, noi chiar jucăm și câștigăm. Numărul 1, Oțelul Galați! Ne rabă până ne-a învățat să fim cavaleri de neuitat, să încurajăm o echipă atât de mare și pe care o cunoaște fiecare. În istoria fotbalului românesc au fost câteva echipe greu de uitat, care, din păcate, au strălucit o scurtă perioadă de timp, una dintre ele fiind Oțelul Galați, care ne-a reprezentat și în cupele europene. E poveste mai veche. Poveste din anii 74-75, când Galați juca în Liga 1, divizia cum era atunci, și eu am ajuns la Galați în urma unui telefon. Înainte de război, la Galați exista o echipă de fotbal, nu mai amintesc exact numele, dar tradiția îmi spune că a fost un fotbalist care se numea Zapis și a jucat la Galați și era foarte bun. Oțelul mai târziu a fost antrenată de mai mulți tehnicieni valoroși, printre care Mihai Stoichiță, actualul director tehnic al Federației Române de Fotbal. Pe toți jucătorii cunoșteam, era Coidum, Fane Coidum, antrenorul nu deosebit de capabil și priceput. Jucători de fotbal care jucaseră cu mine, Anghelinei, contra mea. Dar prieteni eram, că așa erau vremurile alea și Cătălin Tofan. Am un jucător care, un nume deosebit, se numește Balaban, un mijlocaș cu care am jucat. Bună, cu copii foarte buni, cu talente, să nu uităm de Lupu, care a fost acolo un jucător și a ajuns până în Grecia, la o echipă de top, când nu pleca din țară, nu pleca fiecare așa cum vroia. Public, venea și la antrenamente, vreau foarte serios. Veneau uneori și sute de oameni la antrenamente. Oamenii veneau la stadion și foarte mulți dintre ei, o parte dintre ei veneau și la antrenamente și, în special, atunci când erau antrenamentele jocuri de verificare, că se purta la vremea respectivă, și chiar antrenamentele înaintea jocului în care ne distrăm și le plăcea acest. N-am înțeles niciodată de ce s-a ales praful de o echipă care, în mod normal, avea încasări foarte mari, enorme față de tot ce încasase până atunci la lungul anilor. Eu să dea Dumnezeu să fiu un profet fals, dar foarte greu va fi să revin acolo unde a fost. Să dea Dumnezeu, da. E păcat, pentru că noi vorbim acum de o echipă care reprezintă ceva în peisajul fotbalului românesc, după care a fost campioană, nu poate fi neglijată, e o echipă care punea probleme tot timpul, o să știți, care a dat jucători foarte buni, care a jucat în cupele europene, cu Juventus, care sunt meciuri de neuitat în perioada respectivă, dar foarte greu. Dar timpul nu-i trecut. Poate că Oțelul, așa cum spuneam mai devreme, va renaște și poate că voi avea ocazia să comentez unele meciuri ale acestei frumoase. Acum am ajuns chiar deasupra tuturor și suntem în Liga Campionilor.